Deja spomine. Ioi, mă. Ce, mă? De ce? De ce? Ia dar ce dragi. Normal, ți. Ioi, mă, ce e aici, mă? Ce e aici, mă? Hai, da ce-i place. Eu l-am ținut și invers. Nu contează. Nu contează. Dar pun mai bine pe orizontală. Mai bine? Ioi, mă. Extraordinar cât. Extraordinar, mă. Extraordinar. Ce-a zis aici, mă? Îs culmea. Nu că nu mai scăpat. Da, da, și ăsta la alt. Da, ce să... Ioi, mă. Le-a trecut puriceala că trecut? voi arăta ce soluție am luat. Ce e aici, nu? Uite, ce amestecătură e aici. Situ. Ioi, ce drag. Oh, mă. Cred că o așteptat mult chestia asta. Cum la mine i-am certat atunci când cu făcut groapa și nu mai un pic cât mai rezervați. Da, astăzi am avut surpriza. Pozitivă. Da, da. Da, bine, mă, bun. Ioi, ce dragi. Pe mine nu lasă. Mi-a dat una în stomac.